Dacă te uiți tu mai aproape la sicriul ăsta, o să vezi unde sunt. Bra! Ok, mai văzut? Acum ce facem? Hai, vino în mașina mea. Păi, eu nu îmi permit să merg în această chestie. Am dat 10.000 de euro. E, bravo, e o prostie, nu! Am dat 40.000 de euro. Oh, nu! Și acum ne duce la centru de adopție. Ha! Dino, astroloneu a scăpat. Bă, să nu te duc pe tine, bă. Trebuie să scăpăm de la Dino, Bă, nu te astroloneu. duc pe tine, bă. Am scăpat de la Dino, astroloneu. Bă, să-l vedem pe taică. Păi tu ești frate meu și hai să-l vedem pe pușcăriașul ăla. Aoleu, am dat cu capul în copac. Aoleu, băieți și fete, am dat cu capul așa de tare în copacul acela încât mi-a adus cancer, l-am picat. Ești mai gay. Nu. Hai la McDonald's. Nu ne permitem pentru că doctorul a zis să mănânc healthy food. Haide la Taco Tuesday. La Taco Tuesday, la Taco. Păi, atunci comandă-mi aici. Nu, trebuie să vin. Păi comandă-mi. Hai că-ți comand. Ok. Acum trebuie să vin. Ok. În 1000 de secunde. A mai venit și pizza după o oră jumătate. Bă, eu ți-am zis să-mi aduci... Mamă, ce prost ești și tu, bă. Eu ți-am zis să-mi iei Taco Bell, nu astea. Păi lasă că ți-am mai luat și eu ceva. Mai pun ce pe masa asta mică. Ți-am mai luat ceva bunice. O, nu, ce mai puni? Ți-am mai luat un burger și un... Ma. Ți-am luat un fry chicken. Oh, da, atunci am este foame. Imediat. Am pus fry-ul. Copii, vedeți că eu mă duc să mănânc și după aia o să revin să vă zic ce s-a întâmplat. Băieți, mă doare rău burda, trebuie să mă duc la toaletă, imediat. A, bă, du-te, mare. Unde-i toaleta? Da, mă, că ți-arăt eu. Unde e? Aici. Unde? Nu Unde? e toaletă. Bă, păi, Nu putem. Trebuie să fugim. e sus. A, da? O, nu! Partea a doua pe canalul lui. O, da, partea a doua este pe canalul meu. Goodbye!